Salutare, Andrei aici pentru Multilingo. Acesta este cursul și mai perfect de limba engleză. Ca și până acum, interacționați cu acest videoclip, nu îl ascultați doar pasiv și puneți-l pe pauză și repetați atunci când este nevoie. Ascultați următorul text și nu vă faceți griji dacă nu înțelegeți toate cuvintele. The first thing that I do in the morning is to take a shower. Is to take a shower. In the morning, I must not sleep in. In the morning, I must not sleep in. Because I want to go jogging. Because I want to go jogging. Mai departe, ascultați și repetați odată cu mine. Să-i dăm drumul. În limba engleză, pentru a spune dușul, veți spune the shower. The shower. The shower. Mai departe, spuneți a face duș. To shower. To shower oneself. To shower. Shower. Mai departe, spuneți primul, în sensul că primul lucru. The first thing. The first thing. The first thing. Iată mai departe cum se spune primul lucru pe care îl fac. The first thing that I do. The first thing that I do. The first thing that I do. Dimineața. In the morning. In the morning. In the morning. Mai țineți minte cum am spus că se zice a face duș. To shower oneself. To shower oneself. Sau to take a shower. Asta îmi place să fac. This is what I like doing. This is what I like doing. Doing. Aș dori să știu. I would like to know. I would like to know. I would like to know. Ce faci tu dimineața? What you do in the morning. What you do in the morning. In the morning. Eu merg la jogging. I go jogging. I go jogging. Go jogging. Înainte de a merge la jogging, before I go jogging, before I go jogging, before I go jogging, îmi place să-mi fac un duș.
I like to shower myself. So, I like to take a shower. I like to shower myself. I like to take a shower. Îmi place să merg la jogging. I like to go jogging. I like to go jogging. I like to go jogging. Și să fac un duș apoi. And take a shower afterwards. And take a shower afterwards. A shower afterwards. Fac duș. În limba engleză am spus că se pronunță I shower myself. So, I am taking a shower. I am taking a shower. Înainte de a merge la jogging și după aceea. Before I go jogging and afterwards. Before I go jogging and afterwards. Acesta este primul lucru. This is the first thing. This is the first thing. The first thing pe care îl fac dimineața. That I do in the morning. That I do in the morning. Repetați încă o dată cuvântul dimineața în limba engleză. In the morning. In the morning. In the morning. Morning. Nu am voie să dorm, în sensul că să dorm prea mult. I cannot sleep in. I cannot sleep in. To sleep in. Deoarece sunt ocupat dimineața. Because I am busy in the morning. Because I am busy in the morning. Și trebuie să finalizez multe sarcini. And I need to finish many tasks. And I need to finish many tasks. Am sarcini sau activități foarte solicitante. I have very demanding tasks. I have very demanding tasks. Demanding tasks. Solicitant. În limba engleză am spus că se pronunță demanding sau demanding. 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 Mai departe spuneți, sarcina aceasta este foarte solicitantă. This task is very demanding. This task is very demanding. Very demanding. Sarcini foarte solicitante. Very demanding tasks. Very demanding tasks. Tasks.
De aceea mă trezesc dimineața. That is why I wake up in the morning. That is why I wake up in the morning. Ce faceți dumneavoastră dimineața? What do you do in the morning? What do you do in the morning? In the morning. Scrieți într-un comentariu ce vă place să faceți. Write in a comment what you like doing. Write in a comment what you like doing. Doing. Acesta a fost sfârșitul părții numărul 2.